Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit, cu toate că în momentul în care fac această etalare e seară. Vă spun bună seara, dar știți că eu tot timpul fac etalările ziua și zic bună ziua. De data aceasta vă spun bună seara. Sper că sunteți cu toții bine și treceți cu toții bine peste aceste temperaturi, nu tocmai potrivite pentru această perioadă. Dar haideți să vedem ce vrea să ne spună etalarea de astăzi. O să vă rog să vă gândiți la o persoană din trecutul vostru, o persoană care a făcut parte din trecutul vostru într-un fel sau altul. Poate a fost un simplu prieten, poate a fost un iubit, poate a fost un soț și așa mai departe. Să vedem dacă persoana respectivă se gândește să facă pași spre voi în primul rând și mai apoi dacă îi și face, da? Și dacă mai are sentimente pentru voi, de ce nu? Haideți să vedem, sper că v-ați gândit deja la persoană. Hai să vedem. În primul rând, aici văd că vorbim despre zodii de foc, dar avem totodată și zodii de pământ și bineînțeles că sunt și câteva zodii de aer. În altă ordine de idei, avem aici inițiala C, inițiala B, inițiala E, F, G și chiar și inițiala D. Această persoană la care voi v-ați gândit nu poate accepta faptul că v-a pierdut, nu poate accepta că totul s-a terminat, nu poate, indiferent de cât timp a trecut de când v-ați despărțit de această persoană, nu poate accepta că totul s-a terminat sau că nu v-a mai văzut de foarte mult timp, nu poate accepta să nu vă mai vadă măcar o dată în această viață, indiferent despre ce vârstă vorbim în această situație. De ce spun acest lucru? Pentru că în foarte multe situații această persoană are o oarecare vârstă destul de înaintată. Adică înaintată, mă refer că are peste 50 de ani. Dar, bineînțeles că poate fi vorba și de o persoană mai tânără, dar care să aibă o maturitate aparte. Această persoană are vise cu voi, are anumite intuiții și chiar și voi aveți anumite intuiții, în sensul că această persoană se poate reîntoarce la voi oricând și voi știți foarte bine că această persoană are anumite regrete. De multe ori, această persoană la care voi v-ați gândit se gândește că soarta se poate schimba, că lucrurile se pot schimba și chiar se gândește că poate dacă nu făcea acel pas greșit pe care l-a făcut, poate lucrurile stăteau diferit. Ceea ce vi se recomandă vouă este faptul să aveți răbdare, pentru că dacă aveți vise sau aveți o anumită intuiție în legătură cu această persoană, nu aveți întâmplător, ci le aveți pentru că această persoană se gândește foarte, foarte mult la voi. Se gândește cum să ia legătura cu voi, pentru că aici aș putea să spun de ce nu. Această persoană vă urmărește inclusiv pe rețelele de socializare, vă urmărește cumva din umbră, vă urmărește cu foarte multă pasiune. Aici între voi se poate întâmpla doar să fi fost o atracție fizică sau să fi existat chiar o pasiune, cine știe, de moment. Sau poate că mai mult de atât. Dar această persoană nu a încetat să vă urmărească din umbră. Nu a încetat să vă urmărească fiecare pas,
chiar dacă poate voi știți acest lucru sau nu. Această persoană, așa cum am spus, este destul de confuză și nu știe ce să facă, să ia legătura cu voi sau să nu o ia. Însă, în acest moment pot să spun că această persoană gândește că trebuie să aibă un moment de inspirație, un moment de iluminare pentru a ști ce să facă în continuare și cum să facă pașii înspre voi. Pentru că pașii care urmează să-i facă înspre voi nu pot fi la întâmplare. De ce? Pentru că altfel voi dați la o parte această persoană, iar această persoană este genul de persoană care nu poate accepta un refuz. Este genul de persoană care consideră că toată lumea trebuie să îi se supună, că toată lumea trebuie să fie de acord cu el sau cu ea, indiferent dacă are sau nu dreptate. Dar haideți să vedem ce ne mai spun cărțile în legătură cu această persoană. Da, fără doar și poate, această persoană va face pași spre voi. Deci să nu aveți niciun dubiu din acest punct de vedere, pentru că deja avem două cărți care ne spune că această persoană se va îndrepta spre voi. E adevărat că avem unele cărți, o carte care ne spune că face pași, dar îi face încet, dar avem și o carte care ne spune că totuși încearcă să facă lucrurile mai repede, pentru că își dorește să vă aibă în preajma sa. Această persoană va și înșelat, va și trădat așteptările, iar acum își dorește să schimbe lucrurile. De ce își dorește să schimbe lucrurile? Pentru că viața sa, de când s-a îndepărtat de voi, nu a mers într-o direcție tocmai pozitivă și are foarte multe regrete în comportamentul pe care l-a avut față de voi. Consideră că putea să fie cu totul și cu totul altfel, pentru că voi sunteți persoane care ați dat dovadă de nobilitate, de calm, de empatie. A văzut în voi persoana pe care n-a mai putut să o vadă de când v-a pierdut pe voi și până în acest moment n-a putut să întâlnească o persoană la fel ca voi. Și din acest motiv regretă foarte mult comportamentul pe care l-a avut față de voi. Aici, așa cum am spus, această persoană mi este foarte clar că vine cu intenția de a se apropia de voi, dar nu neapărat romantic. Această persoană, cel puțin de început, nu că nu-și dorește să fie lângă voi din punct de vedere romantic, doar că știe că va fi refuzat și atunci își dorește să vină să se apropie de voi cu pași mici, la început ca un simplu prieten cu care să mai discutați din când în când și mai apoi să vă apropiați din ce în ce mai mult, dar pe lângă asta, această persoană își dorește chiar să, de ce nu, poate să fie vorba inclusiv de un contract de colaborare, de o idee de afacere pe care o puteți face împreună. Doar că trebuie să fiți foarte atente și să nu dați încredere de la început acestei persoane, că bineînțeles că această persoană într-adevăr regretă că v-a pierdut, pentru că, cum se spune, de pe urma voastră a avut foarte multe lucruri de câștigat. Și tocmai din acest motiv, și acesta este unul din motivele pentru care își dorește să se reîntoarcă la voi. Aici, din punct de vedere sentimental, n-aș putea să spun că această persoană mai are sentimente față de voi, dar această persoană, într-adevăr, se gândește la ce poate câștiga sau pierde din punct de vedere material. Însă,
Dacă sunteți atenți și nu vă grăbiți, dreptatea va ieși la suprafață. Veți avea de-a face poate cu o instituție de stat sau poate că, așa cum am spus, această persoană vine cu o propunere de afacere și atunci, bineînțeles că trebuie să mergeți pe la instituțiile statului pentru a face afacerea respectivă, însă, indiferent despre ce vorbim, se va face dreptate, pentru că aici nu vorbim doar despre a se face dreptate pur și simplu, ci este vorba de acea dreptate care este la nivel karmic. Din acest motiv, această persoană nu mai are liniște. Din acest motiv, această persoană are regrete în ceea ce ține de situația voastră. Chiar, așa cum am spus, chiar dacă nu mai comunicați cu această persoană de 10 ani, 20 de ani, nu are importanță. Ideea este că această persoană a rămas cu gândul la voi și oricât ar încerca să vă uite, nu poate. De ce? Pentru că karma nu îl lasă sau nu o lasă să vă uite până nu se va face dreptate. Adică, dacă această persoană va fura ceva, bineînțeles că trebuie să vă înapoieze dacă vrea liniște. Această persoană, dacă vrea să-i meargă bine, trebuie să aducă înapoi ceea ce v-a furat. Bineînțeles că nu poate în totalitate, pentru că sufletul, da? Sau inima, rănile pe care vi le-a provocat în inimă, nu mai poate să le îndrepte, indiferent cu ce ar veni. Dar, măcar din punct de vedere financiar, trebuie să se facă dreptate. Și, bineînțeles că această persoană, din acest motiv, tocmai vă va căuta. Vrând nevrând, aici nu e problema că această persoană vrea neapărat și vă caută. Nu, universul lucrează în așa fel încât împinge această persoană înapoi în viața voastră. Acum, dacă voi vreți sau nu vreți să primiți înapoi această persoană, aici rămâne la alegerea fiecăruia dintre voi. Dar, dacă primiți înapoi această persoană în viața voastră, un pic de atenție. Nu îi oferiți încredere de la primul pas pe care îl face față de voi, pentru că mai apoi s-ar putea să regretați această situație. Ceea ce este bine totuși este faptul că această persoană își dorește să facă lucrurile mult mai oficial decât le-a făcut înainte și vine înspre voi cu acțiuni destul de directe. Cam astea au fost informațiile pentru voi. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!